de zi cu zi. Declațiere și amnistie ați vorbit în timpul campaniei electorale? În timpul campaniei electorale am spus că întotdeauna vom susține și vom apăra statul de drept și în același timp am spus că tot ceea ce înseamnă acordurile României cu partenerii noștri strategici vor fi respectate. S-a vorbit sau nu despre grațiere și amnistie în timpul campaniei electorale? În timpul campaniei electorale am prezentat măsurile în ceea ce privește creșterea economică și veniturile românilor în buzunarele fiecăruia dintre ei.